Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog, o nouă mini-aventură. Suntem în Gdansk, în nordul Poloniei. Gdansk este cel mai mare port din toată Polonia și este un oraș situat pe Marea Baltică. Nu este pentru prima oară când vin aici. Am mai venit aici acum fix 2 săptămâni, dar am decis să mă reîntorc deoarece am și găsit bilete ieftine și mai ales pentru că a și deschis târgul de Crăciun aici acum o săptămână, deci am zis să simțim puțin atmosfera Crăciunului. Și de asta am și decis să filmez acum. Privești ce clădiri frumoase. Este sâmbătă seară, este ora aproape 10. Această străduță se cheamă Strada Lungă. Ar veni Ulița Dluga. Este una dintre cele mai importante străzi din oraș. Iar în fața mea am primăria. Am ajuns și la prima atracție foarte importantă din Gdansk. Fântâna lui Neptun, care simbolizează legătura acestui oraș cu marea, fiind pe Marea Baltică. Uite ce frumoase sunt aceste clădiri. Foarte elegante. Da, avem și oameni mai ciudați. În fine, continuăm. O să mergem până mai în față, unde avem râul care se varsă în Marea Baltică. Nu mi-a părut absolut deloc rău că am venit aici a doua oară. Consider că este cel mai frumos oraș al Poloniei. Asta pentru că am mai fost în Polonia. Am văzut și Cracovia și Varșovia, dar nu se compară cu Gdansk. Varșovia consider că este prea modernă și dacă este să aleg sigur Gdansk fără nicio problemă. Aceasta este una dintre principalele intrări în această parte veche a orașului. Și uitați cât de frumos se vede din partea aceasta aceste clădiri. Și acesta ar trebui să fie râul Motlava, care se varsă în Marea Baltică. Și din partea aceasta se vede foarte frumos. Acestea pe dreapta sunt clădiri mai moderne, iar pe stânga avem clădirile puțin mai vechi. Rămâneți alături de mine pentru că mâine o să avem o zi plină și vom avea multe lucruri de văzut. Iar dacă încă nu v-ați înscris la canalul meu, vă rog să o faceți pentru că mă ajută și pe mine foarte mult și este și gratis. Mâine avem câteva chestii interesante de văzut. Vrem să vedem muzeul cel de-al doilea război mondial. Și vrem să ajungem și pe Marea Baltică. Acum încet ne îndreptăm spre hotel, deoarece nu vrem să ne trezim prea târziu mâine. Avem ceva de mers pe jos. Am făcut o bună plimbare pe aici, pe alea aceasta principală. Bună dimineața din Gdansk. Tocmai ce am lăsat camera noastră și ne pregătim să mergem spre oraș. Astăzi este 1 decembrie, deci mai întâi de toate la mulți ani România, la mulți ani tuturor românilor de pretutindeni
Știu că sunt foarte mulți români și pe aici. Astăzi vom lua micul dejun la o brutărie georgiană. Acolo am fost și data trecută și ne-a plăcut foarte mult. Încet, încet ne apropiem de centru. Este cam pustiu, dar este duminică dimineață. Acum trecem prin târgul de Crăciun din Gdansk. O să-l vedem bine în seara asta. S-a făcut curățenie, era foarte murdar pe jos. Aceasta este brutăria. E tu ăsta cu brânză, mă? Negruli? Deci aceasta este cu brânză și cu usturoi. Avem aici cu pui și picant. Nu știu. Arată foarte bine, acum o să-l încercăm. Acum ne îndreptăm spre Bazilica Maiașca, Bazilica Sfânta Marie din Gdansk. Aceea de acolo este biserica și este considerată ca fiind una dintre cele mai mari biserici construite din cărămidă din lume. Aceasta este catedrala și noi o să urcăm fix în cel mai sus punct, de unde se vede orașul acesta foarte frumos. Am început în acest moment să urcăm pe scărițe. Avem 400 de scări de urcat. Dacă se prăbușește tot? Strana 20. În formă de spirală. Parcă nu se mai termină. Dacă caz nici nu moare. Nu suntem nici la jumate. Aproape de jumate acum. Această catedrală este cea mai mare catedrală de cărămidă din lume. Și este totodată cea mai mare catedrală din toată Polonia. Am ajuns sus. Priviți cum se vede. Deci în partea aceea avem rota panoramică, Marea Baltică. Începem să coborâm. 450 de scări. Aici la dreapta. Vișie. Câte scări mai avem, David? Ai ajuns în capăt? Ai ajuns în capăt? Mai avem. Trebuie să ieșim cu bine de aici. Am ajuns la ieșire. Do przodu. Żartowałem. No dobrze, słuchajcie. Popatrzcie teraz na ołtarz. Popatrzcie na przód, tam, dzieciaki. Jak widzicie u siebie w parafii, tam skąd pochodzicie, również tak samo jest. Może troszeczkę to inaczej wygląda, ale samo rzeczy się pojawiają.
Aceasta este Catedrala Sfânta Maria din Gdansk. Este cea mai mare catedrală de cărămidă din lume și totodată este cea mai mare catedrală din toată Polonia. Am ajuns și pe Marea Baltică. Acolo cineva în apă pescuiește. Trebuie să știți că pe aceste locuri au avut loc primele ciocniri în cel de-al doilea război mondial. Acolo avem un bunker. Și aceste locuri sunt cunoscute pentru rezistența polonezilor față de germani. Iar acum ne îndreptăm spre Westerplatte. Da, aici avem o zonă militară. Trenuri abandonate. Clădiri, cred că abandonate. Ne îndreptăm spre monumentul Westerplatte. Aici în 1939 au avut loc primele bătălii, după cum am zis. Aici avem soldații polonezi care au murit în pline bombardamente făcute de germani în al doilea război mondial. Am ajuns în acest moment la această clădire care a fost la rândul ei bombardată. Și priviți ce a mai rămas din ea. Da. Intrare pe propriul risc. Da. Să m-a căzut scara. Arată impresionant. Clădirea era mult mai mare. Ajungea undeva după spațiul acela verde care îl vedem în față. Dar asta a mai rămas din ea. Da, vă dați seama ce bătălii au avut loc aici. Este un loc istoric foarte important pentru Polonia. Această clădire a fost un depozit de arme. Iar acum ne îndreptăm spre monumentul Westerplatte. Aici avem primele imagini din atacul de atunci. Priviți nava germană cu steagul nazist. Uite din ce direcție au atacat. Din toate direcțiile, practic. Iar cam așa au atacat. Uite, asta e clădirea, dar am văzut-o înainte. Acesta este monumentul Westerplatte. O să mergem mai aproape. Acest monument comemorează rezistența și apărarea trupelor poloneze contra Germaniei naziste. Este construit în anii 60. Iar acolo putem citi numele bătăliilor unde au avut loc. Este un monument de mândrie pentru polonezi. Și de aici, bineînțeles, din aceste locuri a avut loc, a început, mai bine zis, al doilea război mondial.
Iar aici avem portul din Gdansk cu foarte multe stegulețe. Ne-am reîntors la Gdansk și suntem la Târgul de Crăciun. Problema este că este foarte aglomerat. Ne plimbăm iar pe străduțe. Iar în seara aceasta o să ne întoarcem la Târgul de Crăciun. Aceasta este Ulica Dluga, care tradus ar însemna strada lungă. Aici avem primăria. Ne-am plimbat pe aici puțin ieri seară. Este foarte aglomerat. Este și duminică. Aici avem fântâna lui Neptun. Acesta este râul Motavla, care se revarsă în Marea Baltică. Acea clădire de acolo este foarte faimoasă. O vedem aproape pe toți magneții din Gdansk. Am ajuns și pe această străduță foarte tipică. Se numește Ulica Mariacca, unde se vinde aceste pietre prețioase, Kichlimbir. Această străduță este considerată ca fiind strada Kichlimbirului. La Riga. Da, La fel, similar. fix la fel am și eu unul de la Vilnius din Lituania, când am fost acum un an, doi. Bine, da. Aceste pietre aurii sunt tipice din zona aceasta, din țările de pe Marea Baltică, și sunt foarte frumoase. Suntem pe Marea Baltică, deci Ambra este la ea acasă. Da, o străduță de văzut dacă veniți în Gdansk. Acum ne îndreptăm să vedem muzeul celui de-al doilea război mondial. Mergem să vedem puțină istorie. Gdansk fiind în centrul acestui război între Rusia și Germania. Acolo avem și roata panoramică. Și uitați cât de frumos se vede în partea aceea. Acesta este muzeul. Hai să vedem. Just put it. Yes. Ah, okay. Thank you.
Uite că scrie în germană și în rusă. Cam asta a fost vizita noastră. Ne-a cam dat afară pentru că la 6 a închis. Ne-am întors la târgul de Crăciun. Hello! Uitați câte lume este aici. Mi-am luat și un vin fiert. Hai să vă arăt și în partea asta. Iar aici avem aceste căsuțe de lemn cu tot fel de chestii. Bucătărie din Spania. Avem churros. Bucătărie din Italia. Paste. La fel. Ceva regional. Aici avem asiatică. Da, unele închid. Iar acum ne pregătim să facem ultima noastră plimbare pe aici, pe strada aceasta foarte frumoasă. În acest moment suntem pe râul Motlava, care se varsă în Marea Baltică. Pe dreapta este plin de restaurante, iar pe stânga avem clădiri ceva mai vechi. Foarte frumoasă această zonă. Se simte și puțin atmosfera Crăciunului cu aceste decorații. Și uitați ce am văzut și mi-a atras atenția în acest loc. Distributor automat de buchete de flori. Este pentru prima oară când văd acest lucru. Ne-am reîntors puțin și pe această străduță pustie ale alt farmec. Foarte frumoasă. Călătoria noastră se apropie de sfârșit. Ne îndreptăm spre apartamentul nostru. Sper că v-a plăcut și ne vedem la următorul vlog. Pe curând!